Salut! Astăzi vom vorbi despre tipurile de geam dublu termoizolant. Spațiul dintre cele două sticle, umplut cu aer, izolează bine, dar dacă introducem un gaz inert, cum ar fi argon sau cripton, izolează și mai bine. Recunoaștem geamurile cu gaz după supapele montate pe baghetă sau se pot face măsurători cu aparate speciale. Una dintre sticle poate avea pe una din fețe o peliculă de oxizi metalici, care să îmbunătățească izolația termică a pachetului. Vorbim despre sticla cu emisivitate scăzută, în engleză low emissivity, pe scurt, low E. Se poate observa cu o brichetă apropiată de geamul termoizolant. Din cele 4 flăcări reflectate, una este de altă culoare, sau cu ajutorul unui detector de metal. Low E, simplă. Nu uitați, pentru ca ferestrele să vă aducă confort, informați-vă înainte de a le achiziționa.